Salutare, oameni buni! Azi m-am gândit să vă arăt eu cum fac eu bani aici în Medin. Sau mai degrabă zis cum mi-am finanțat eu creșterea unui cont doar din Minerida. Care e scopul meu final? E să-mi fac târlocopul 5. Asta e marea mea dorință. Mi-am făcut cont de 90, speranța că o să pot să mineresc în mapele astea noi, doar minerei de astea, smarald, rubin. Bă, dar e cam greu, trebuia să-mi fi făcut un ninja, cred că trebuia să-mi fi făcut un ninja eu aici, mă gândesc. Să mă dau pe invizibil, să mă mai atace cât am oștii ăștia, că e chiar enervant, dar pentru asta acum mai degrabă mă duc eu în... Mă duc să minerez puțin, că asta e plăcerea mea cea mare. Eu de-aia vă arăt ce termocop am. Cât are la plus aici. Am făcut deja 33.000 de puncte din 96.000. Mi-am făcut așa un target cu cam 500 de puncte pe zi și asta s-ar însemna cam la anul în ianuarie să termin de adus până la puncte de plus 5, dar nu neapărat să-mi reușească plus 5. Că eșuează. Mi-a eșuat la plus 4 de 6 ori, cred că puțin, și dă înapoi puncte. De asta n-ar fi bai, dar măcar să ajung până acolo. Asta e visul meu, auzi. Merg acum să minerez un pic. Bă, și mă țin de multă vreme să încep să filmez treaba asta. Pentru cei care nu, să chinuie să facă bani și nu știu cum. Că tot vedeți aici pe YouTube numai granguri de ăștia mari care fac, au mulți voni, săraci de ăștia mai puțin. Ei, eu sunt una dintre săracile astea care nu, nici nu prea știu așa mare lucruri despre Medine. Când aici nu i-a apărut nimic, sau ba da, uite că a apărut ceva aici. Diamant, sau la diamant aici, că și ăsta costă ceva. Diamant roșel. De obicei minerez cu 4 conturi. Eu pot să fac mult mai mult, chiar dacă și așa îmi dă mult. Dar minerez cu 4 ca să am mai mult și să fac shop-uri mai des. Revin în următorul video. O să deschid un shop. Nu le și transform, adică nu fac lacrimă sau așa, dar eu le vând pur și simplu în stare de minereu. O să atâta tot. Da, o să fac un update așa, dintr-o mii, într-o mii, la 33.000, la 34, 35, 36 și tot așa. Ca să vedem și evoluția lui, cât de bine o să dea. De exemplu, am pui la minerit. Na, că a dispărut tot aici. Nu mai se întâmplă nimic. E pe căutare. Când nu, de obicei când nu mai apare aici, când au dispărut astea de aici, s-a părut, uite la crema cerului aici, s-a părut în vale, la orice. Lângă teleporter, acolo mă duc, ca să continui, să minerez continuu. Cam asta am reușit să-mi cumpăr din banii făcuți din mineret și nu fac asta chiar de mult, foarte multă vreme. M-am reapucat de Medin. Imediat vă arăt, am doar rubinul și granatul. Papuci ăștia obosiți. Asta. Și asta, cam atât. Nu le-am cumpărat eu, nu mă pricep să le cumpăr, mereu le ia soțul meu. Eu sunt așa cam paralelă și nu aș ști ce să cumpăr. Așa când strâng bani, el îmi cumpără. L-am rugat de multe ori să mă ajute el cu să înregistrez, să
poți postez pe YouTube. Dar mi-a zis, nu, laptopul tău nu merge. La laptopul tău nu merge. Și de azi m-am hotărât să fac singur. Sper să ajung video ăsta și la el. Asta doar dacă primesc like-uri sau așa, sau comentarii. Nu vreau să-i zic eu că am făcut treaba asta și vreau să descoperi el singur. Cred că o să-l bofnească răsă. Cred mai mult că sigur o să-l bofnească răsă. Că el se uită mereu la YouTuber care fac despre mete. Și sper să uite și la mine. Sper să uite și la mine, chiar sper. Că v-am zis, nu vreau să-i zic eu, sper să vadă singur. Poate din an în Paști o să vadă aici. Nu, asta fac azi, stau doar la minerit. Mâine deschid un shop cu ce am minerit azi. Sper în general cât mai multe lacrimă cerc, asta e cea mai scumpă, e cam 5 caca. Asta sper să pun pe shop. Vă arăt și câți bani am făcut din asta imediat. Doar să vă uitați, să-mi dați follow acolo, să-mi dați comentarii și like-uri, ca să poată ajunge asta la soțul meu, să văd, chiar sunt curioasă să văd ce reacție are. Văd ce reacție are, că el nu crede în ce fac eu aici. El are alte idei. El e mereu mai deștept, da.